un fenomen interesant, specific țărilor nordice, și anume faptul că noaptea e ca ziua. Aici, în anotimpul verii, noaptea e ca ziua. Nu există noapte. Dacă sting farurile, să vede bine, mersi. E ora 2 noaptea și încă aici e destul de înserat, dar mai încolo, mai spre nord, e și mai zi. E ca ziua, e soarele pe cer. Învățam la geografie aceste lucruri, dar e foarte tare că le trăiești pe pielea ta. Am vrut să împărtășesc cu voi această experiență care, din punctul meu de vedere, este foarte fascinantă. Vă salut!